Bună ziua și bine v-am regăsit! Eu sunt Cristian Anton Fiță și vă invit la Pastila de Filme. Fiecare avem un gen de film sau serial preferat, către care ne îndreptăm de fiecare dată când căutăm ceva de vizionat. Genurile mele preferate sunt crime, thriller. Este o plăcere să-mi imaginez că eu sunt detectivul, să încerc să-mi dau seama în ce direcție se duc investigațiile polițiste și să înțeleg de ce au ajuns criminalii să recurgă la crime și jafuri. În timp ce căutam subiecte interesante pentru această rubrică, am citit faptul că spre finalul acestui an vom avea pe ecrane cel de-al 4-lea sezon din True Detective. Acțiunea se va desfășura în Alaska, iar în rolul principal o vom vedea pe Jodie Foster. Totuși, în așteptarea noului sezon, m-am gândit să vorbim despre începuturile seriei. Primul sezon din True Detective este cu siguranță cel mai bun și avem o distribuție pe măsură: Matthew McConaughey și Woody Harrelson. Acțiunea prezintă povestea a doi detectivi ale căror vieți se împletesc în timpul unei anchete de urmărire a unui criminal care începe cu investigarea unei crime bizare din 1995 până la redeschiderea cazului 17 ani mai târziu. Interpretarea lui Matthew McConaughey este una cu adevărat epică. Pentru a se pregăti de rol, actorul a creat o analiză de 450 de pagini cu scopul de a studia evoluția personajului Rust Cole. Înainte de a vă lăsa alături de trailerul primului sezon, aș dori să mai adaug un lucru pe care puțini oameni îl cunosc. Povestea are la bază un caz real din Louisiana și există chiar un documentar denumit The Real True Detective, ce poate fi găsit pe YouTube. Tot pe YouTube puteți găsi și toate episoadele din Pastila de Filme pe canalul Storytime with Fiță. Până data viitoare, toate cele bune! Do you wonder ever you're a bad man? World needs bad men. We keep the other bad men from the door. Well, you don't pick your parents and you don't pick your partner. A smart guy who's steady is hard to find. You know, I was steady. Russ too smart. This is a world where nothing is solved. There are broader ideas at work. You ever see something like this? No, sir. Someone once told me that all your love, your hate, was all the same thing. It was all a dream. And like a lot of dreams, there's a monster at the end of it.